Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Știu că a se disciplina de a face un lucru 40 de zile este o provocare. Este o bătălie, este o luptă. Dar fără luptă nu există biruință. Nu fugi de lucrurile care de fapt te vor propulsa la celălalt nivel. Din nou reamintesc, pe 20 iulie, adică duminica următoare, începem 40 de zile de zidirea unui altar de închinare. Unii se înscriu, alții deja sunteți în grupul de altare de ceva timp. Dar pentru cei care vreți să participați, îmi trimiteți un mesaj, vreau să particip și vă trimite linkul și fac asta acum, pentru că de data asta, odată ce am început, nu vreau să adaug pe nimeni, vreau să începem toți împreună în același pagini, da? Pe aceeași pagină să nu mă trezesc cum m-am trezit, nu știu, acum 2 ani sau nu știu când, știi? Și mă uitam la unul din grupe, vedeam o publicitate pentru o cremă de frumusețe, da? Deci cum o doamnă își punea crema pe corp sau ceva de genul ăsta, știi? Și apoi zic, da, de unde până unde? Da. Zic, ok, greșeala ta, ai acceptat oamenii care nici n-au înțeles bine despre ce este vorba și intre și postează tot fel de lucruri, da? Și apropo, bine, asta o să spun în grupul de altar. Dar am zis că o să anunț săptămâna asta și ca nimeni să nu zică, pe n-am auzit proteină unde ai spus asta, da? Să nu fie scuză. Asta. În fine, dar este și în tema cu ceea ce vedem ca și oamenii fugim de anumite lucruri. Și un lucru care, în mod natural, instinctul de prezervare ne face să fugim, este a ne confrunta, e bătălia, e confruntare, e bătălia, e luptă. Și pot să văd cum de multe ori evităm asta, dar nu înțelegem că în înțelepciunea lui Dumnezeu nu mergem mai sus fără să trecem prin anumite lupte. Bătălii. Mă refer la bătălia adus de dușman, nu la bătălii care mergem și le căutăm noi. Da? Nu vorbesc despre ele. Dar aceste împotriviri spirituale, să mergem la next level, la nivelul următor. Citim în Judecător 14, leul a venit să se lupte, s-a împotrivit lui Samson, când Samson începea să fie mișcat de Duhul lui Dumnezeu. Da? Când Duhul lui Dumnezeu începe să te miște, da? Va veni împotriviri sigur, într-o formă sau alta. Uneori chiar de unde nu te aștepți. Unii deja zâmbiți pentru că ați avut experiență. Da? Împotrivire va veni. Când Domnul Iisus a fost mișcat de Duhul în pustie, împotrivirea a venit. Nu a ratat întâlnirea din pustie. Dar, deși este dificil, deși este greu, este important, fratele meu și sora mea, să înțelegi ce se ascunde în dușmanul tău. Ce se ascunde în împotrivirea care vine împotriva ta, parcă să te împiedice să mergi înainte în destinul lui Dumnezeu pentru tine. Totuși ascunde ceva. Pentru că dinainte de veci, cum am văzut ieri, Dumnezeu în înțelepciunea lui a căutat să ai un avantaj. Biblia zice așa, versetul 7, s-a coborât și a vorbit cu femeia aceea și ea i-a plăcut. După ceva timp s-a dus iarăși la Timnă ca să o ia și s-a abatut să vadă oitul leului.
Și iată că în trupul leului era un roi de albine și miere. A luat mierea în mână și a mâncat-o pe drum și când a ajuns la tatăl său și la mama sa, l-a dat și au mâncat și ei din ea, dar nu le-a spus că luase mierea aceasta din trupul leului. Acum, când ne uităm la un text cum este aceasta, putem vedea mai multe lucruri, depinde din ce perspectivă. Dar eu am ales acum să aleg un anumit unghi, un anumit punct de vedere. Da? Că, de exemplu, alții o să spună, uite, el ca și Samson, dacă iau din perspectivă ca și nazirean, da? Nu ar fi trebuit să se atingă sau să se apropie de trupul mort a unui animal. Asta e un aspect, dar nu despre aspectul ăsta vreau să vorbesc. Vreau să vorbesc despre un alt aspect. Pentru că, totuși, chiar dacă îmi spui, uite, el nu ar fi trebuit să... Da? Totuși, am văzut deja cadavrele animalelor. Dar n-am văzut niciunul care avea miere în el. Ai văzut tu? Deja aici e ceva ieșit din comun. E ceva neobișnuit. Miere în leu. Miere în leu. Deci iată că acest leu s-a împotrivit, a atacat, era împotriva lui Samson. Și într-un context specific, în context unde Samson e mișcat de Duhul lui Dumnezeu, chiar faptul că a ales să se ducă o fată din poporul filisten, Biblia zice, era de la Dumnezeu, era în planul lui Dumnezeu și leul vine și îl atacă. Și Samson, cu puterea lui Dumnezeu, cu puterea Duhului Dumnezeu, învinge leul și îl sfârși. Câteva vreme după, când trece acolo, în leul găsește miere. Ce ascunde dușmanul tău? Acum ceva timp era un dușman. Acum nu mai este un dușman. Este o sursă de miere. Crezi că este la întâmplare? N-are cum să fie la întâmplare. Pentru că o să ne uităm în Scriptură și o să vedem cum în spatele dușmanului, după ceva timp, când un om al lui Dumnezeu, o femeie al lui Dumnezeu rămâne credincios lui Dumnezeu, acea împotrivire, acea dușmanie se schimbă în miere. Te rănești din ea. Ok, hai să-ți dau un exemplu ca să nu fiu înțeles greșit. Hai să văd, mai am timp să-ți dau un exemplu. Deja nu. Deja aproape nu. Exemplu ți-l dau mâine. Ca să merg încet, să nu merg repede. Dar o să-ți arăt că acest principiu îl găsim în multe locuri în Scriptură. Dumnezeu să te binecuvinteze. Parcă e deja cineva care se uită diferit la împotrivire și la dușman. Slavă Domnului! Que Dieu te bénisse.